Zi. Ca să nu mai rămână repetent și anul acesta, mamare, mamita și tantimița s-au hotărât să ducă pe tânărul Goe la București de 10 mai. Dumnealor, frumos găsite, împreună cu Goe, așteaptă trenul accelerat care să le ducă la București. Soră, mă duc să iau biletul. Mai, bine, hai, și de la 10 mai. La ora asta, așa de cald, dar cât e ceas? 7 dimineața, mămică. Goe, să-mi las puișorile. Iote și beretele. Mamițo, soră, și dumnealui, așa, la pălărie, ca așa, poartă bărbații de neciuni. Ce idee bună ai avut, soră, să mergem la București de 10 mai, ca să nu mai rămâie din la de pe și anul acesta. Așa de mai plimbăm și noi, mai ieșim din orașul ăsta. Mare, de ce nu mai bine? Vreau să fie. Bine, vine acum puișorul mami. Vezi ce bine e șadele cu costumul de marine? Mamițo, nu ți-am spus că nu se zice mariner? Acum. Marinar. Ei, ziceți voi cum știți, eu zic cum am apucat. Așa se zicea pe vremea mea când a ieșit ultimul asta la copii. Marinez. Vezi că sunteți proaste amândouă. Nu se zice nici mariner, nici marinar. Da, cum, procopsitule? Mariner? Apoi de n-a învățat toată lumea carte ca dumneata. Trenul accelerat din direcția Brașov sosește în stație la linia 1. Vă rugăm să feriți linia 1. Trenul staționează 3 minute și pleacă în direcția Feriș Privina București. Va ajunge în gara de nord la ora 8:10 antemeridian. Vă rugăm, poftiți în vagoane. O să rămân pe mult bărbat. Atenție, se închid ușile. Nu, de voi să sunt capitulați în citele. Ce treabă ai, urâtule? Mamiță, mamare, tanti! Ce? Să oprească, se apura pălăria, să oprească! Biletele, domnilor. Dar biletul dumnealui? Altul bilet, dar amurat, cu pălăria. Era la fabrică. Cine? Biletul, frate. Unde? La pălărie. Dacă n-are la stație apropiată să coboare, așa scrie în regulament. Dacă un pasager n-are bilet și nu declară, îi se ia o amendă de 7,50 de bani și îl dă jos din tren la orice stație. Dar nu era declarat, dar Ce e vinovat băiatul dacă i-a zburat pălărie? De ce a pus capul pe fereastră? I-am spus să nu scoată capul pe fereastră. nu-i treaba dumitare, ce te amesteci din ea? Uite ce e cu coană, trebuie să plătiți un bilet. Să mai plătim, dar n-am plătit odată. Și pe deasupra 1 leu și 25 de bani. Și pe deasupra. Vezi dacă nu te astâmpești. Ce-i pasarea omului? Bravo, o muncitorie? Bine, fie plătit. Păcat de pălărie și de așa de bine. Ce o să facă domnul Goe la București cu capul domnul și tare să lasă, sor, cum era să plece băiatul doar cu pălăria de bani? Dacă se întâmplă să plouă răcoare. Te mai doare nasul puișorule? Nu. Să moară mamale? Să moară. Astăzi cu pe mamale pe plece. Parcă ieșa de mai bine cu benele. Cu ce nu-i șade lui bine? Lasă-l fonul pe bani și cu auzi-mă, da, pălărie nu știu. Să fie sănătos, să parte mai bine. Dar pe mamița nu cu, pe tine nu vrea. Așa, lasă-i. Lasă și eu gândesc aici. Să-i găsi pe cine să înșeli. Cine mă pupă, uite, ciucalată. Puișorule, nu mai scoate capul pe fereastră. E lucru mare, ți de iubește. Nu mi-ai zis să ce-a mai făcut Vasilească. Să ce toată iornească, că i-a zis copiască, că după copiască, Vasilescu cu Vasilească. Dar tu de nu știu. Păi nu zice iornească, de copiască, după copiască, și Vasilescu cu Vasilească. Eu nu mai înțeleg nimic. Zis-o rămâne ce să pricep și eu. Ia vezi ce mai face băiatul la Paramamiță. Goe, puișorule. Goe. Vai de mine, nu băiatul, nu băiatul, s-a prăpădit băiatul. A căzut dintre băiatul, stați frumos. Goe, mai, acolo e, da. Haide, ieși, dar dă-mi speria. Nu voi. De ce? Te doare la inimă? Nu voi. E încuiat. Vai de mine, vine rău băiatului înăuntru. Să vină cineva să-l deschidă. Vai, mulțumim, astăzi unde te-ai prăpădit? Să rămân împreună cu puișorul, dacă nu mai împreună ceva. Puișorule, să nu strici ceva. Ce s-a întâmplat? Cineva, nu se știe din ce vagon, a tras semnalul de alarmă.
Din ce vagon, asta e ușor de constatat. Manivela nu se poate trage decât rugându-se alta prunguită. Aici e ruptă alta prunguită, tocmai de unde ia zburata din aur bărăria marinelului. Cine a tras manivela? Ciudat. Hai, soro, camalus! Cum mai doamne nasul buitorului? La bulivar, birjar, la bulivar. Urmează procesul literar al lui Goethe. Onorată asistență, dragi colegi și invitați, astăzi avem alături să privim, să judecat, să dăm verdict pe urmă dacă noi vom reuși ca să facem noi lumină și să rezolvăm în caz ce pe toți ne-am pus pe gânduri și a adus mare necam. Dacă noi vom face bine și am ieșit la bun liman, munca noastră de legiști nu va fi pierdută în vans. Mult stimată adunare, rog primiți cu îndurare onorata instanță ce vă vine în față, cu gând de împăciuire sau de pedepsire, domnul judecător și domnul procuror și inculpatul Goethe. Părintele Micucinatul, la care presupus abirea a procesului pricinii, și să dovedească că întregul ignoror că greste obrazul, că nu-i niciun gustor și că în ciuda tuturor, el e copil cu minte. Nu țipă, nu jignește și are dulci cuvinte. Pentru părinți, bunici, dar și pentru străini. Că învață mereu bine, că are în urmare, că elev, model, obraz nu justă. Așa cum am aflat că este acuzat. Eu nu sunt cel vinovat, că dacă am plecat, mă țin pe bulivar și plecat în marinat. Tanti Mița și mamare și la acasă la finale și împreună cu mamița am plecat la București, de unde vom aduce vești despre câte și mai câte și frumoase și urâte. Voi de ce mă acuzați? Bine ați plecat să plecați și să vă lăsați în pace, domnul vostru nu prea place. Domnule judecător, cinstit adunare, eu cred că micul Goethe e un elev ce nu învață, nu e copil cu minte și te jignește în față. Elevul care învață și silitor în fapte, învață de cuzor și până miez de noapte. Pe când, cum știm cu toții, e dus în capitală să nu rămână iară codaș între codași. E dus cu multă fală să plimbe la oraș și răsfăța prea tare de dușa și bunica și răsfăța prea lene ca și de manițica. Dar de ce sunt vinovat, că iubiți și răsfățați? Dacă ai fi copil cu minte, crezi că le n-ați minte? Ba cu minte și deștept, vă spun sincer care aștept, mă lăuda vitel că de toi în marinez. Doi să nu le oasă dorul, fără el mă spune dor. Eu mă de soro faror și cu mulți mai intră lor. Și cu minte, și de șteri, lume dragă vă spune. El e un copil cu minte, dovedește că are minte. Și prin vorbă și prin fapte, eu zic, merită răsplată. Soră, eu credeam că tu mă când vorbeai de înțelepciune, dar știi, e mare minune când auzi câte mă spune. Uite, dragă, ciucălată, îți dau astfel, din spate și desigur recunoașteți că ne facem un aproape. Dar sunt mândați și eu, ești odorașul meu. Eu nu sunt vinovat de fel. Pe urâtul și cu el m-a cetat în jos sandat, geamul m-a accelerat. Că vreau să am răbdare, fiindcă trec cu apa mare. Și când trenul a plecat, pălăria mi-a curat. De-aia nu sunt vinovat, dumnealui care strigat. Bine, bine, înțeles. Dar mama are și bunica, și mai ales la micuța. N-a văzut că tu nu ești. Ești singur, știu, greșești. Că ești mic și fără minte, chiar de ești copil cu minte. Domnul judecător de grabă, eu vă spun că aveam greabă. Și o stenea la filmare, este o țigară. Dacă am citat, că asta noi ne fac și în vreme de cuvinte, asta eu sunt cu minte. Lasă, nu te enerva, ciucălată, uite ea. E cu minte, bată în fine și atunci care e pricina? Cum sunteți sensibile, nu păreți sensibile. Și cam asta chem îndată călători din vacanță al stat de faptă. Să vină imediat domnul care l-a citat pe Goethe. Eu, onorată instanță, vă spun cu voie de față, dar rugăm pe acest băiat să înțeleagă să închide geamul la accelerat. Pălărea aia zburat, pentru că el n-a ascultat. Eu atentă nu eram, fiindcă tot priveam pe geam. Iar eu scuzat la domn, că nu era bucur. Rămâneți pe frișos, pe urâm pe coridor. Gata, gata, încetați, pe jurație enervați. Eu între cuvântul lor și livim pe conductor. Eu, stimați și stimați și onorați invitați, controlam biletele, nu cade cu șetele. Dumnealui Goethe cel mic, însă nu avea nimic. Și cum asta e o greșeală, eu am cerut socoteală. De dat el l-am amendat, apoi alt bilet și-a luat. Recunosc, n-a fost ușor să discut cu dumnealor. Ce treabă ai dumneata de viața și familia? A plătit la biletă și așa mi-a salvat băietul. Soro, zic să încetăm și să nu îl mai certăm, să nu-i vină rău de tot. Haideți să-l iertăm pe loc, că e un copil model și mai la alții ca el. Am lăsat și am meditat, adevărul n-am uitat, fiindcă el de asta nu înțeleg acest fapt. Goethe, în loc să țea la școală, l-ați luat pe capitală. În loc să-l privați, firește, învățați românește și va promova îndată, apoi să-i dați răsplată. Mai pedeapsa am luat, nu s-a spune viața, el pedeapsa în viața sa poate altcineva. Onorat
asistență și domnilor jurați, dați-mi acum să decid cum e firesc, cine este vinovatul, pe cine să pedepsesc. Unul e un copil obraznic, ceilalți prea l-au răspățat. Cine a greșit mai mult, cine e mai vinovat. Cel ce bunul simț cunoaște și are creșterea aleasă, e cu minte și la școală, e cu minte și acasă. Dacă însă cei din jur îl alintă și răsfață, nu știu cum va reuși să ajungă omul în viață. Mare semn de întrebare încearcă judecata. Ajutați-mă, vă rog, să clarific bine fapta. Eu cred că vinovatul e voi, ba nu mă și mama. Eu nu sunt vinovat. Nici noi. Jurul se retrage pentru deliberări. După multă chibzuință, eu vă aduc la cunoștință că ne-am deliberat și am aflat pe vinovat. Goe, vina ta, copile, este mare și nu-i bine. Însă nici familia ta nu se a educat, căci nu răsfățul te învață, ci sfatul bun pentru a ta viață. Decizia fiind luată, noi acum vă informăm că dorința noastră este nu să pedepsim, ci să corectăm. Goe, așadar te întorci la școală, lași încolo capitală și înveți cât poți de bine să bucuri pe atât de timp. Iar voi, stimate Doamne, încetați a răsăța și învățând la promova. De multe ori în viață, greșeala ne învață. Voi a greșit, desigur, însă și familia ta va învăța de acum înainte cu el a te comporta. Și dacă procesul nostru a avut menirea clară de a forma atitudini, vă rugăm pe voi de asemenea să priviți în jurul vostru și de veți vedea pe voi procedați asemenea. Corectați în jur greșeala cu blândețe și iertare și simțiți atunci în suflet că aveți bucurie mare. Voie nu e numai unul. Mulți ca voi veți vedea, important în viață este să știți pe egal trata de impostură și minciună și veți clădi astfel în jur o lume infinit mai bună.